Frumos. Cu ce ocazie pe la noi? Am venit. Apoi n-am făcut nimic, domnule. De la fratele meu să rămână lui. Ați ajuns așa de Păi, dragul de a ajunge. Pentru tăicuțul meu apă și pentru fata mea, ochii mei. 5 milioane să rămână din suflet al lui. Trăiască ideea tăicuțul că tău și eu am frații tăi. fost în palet. Și pentru fata mea, pentru azalea mea, respirația și ochii mei. E super mare, băiatul. N-au jucat, n-au jucat. E mare, domnule. Am fost niște... Ți-am promis iubirea mea. A, tu ești unul din aia 4, mă rog, 5. Bă, mă auzi? Pica, pica! Vocea mai în față, orga mai în față, haide! Bagă șmecheria așa-ți haide, JDC! Haide, brrrțe! Hai, hai, hai! Solo! Ți-am promis iubirea mea. Nu ți-am loc cu nimeni. Și ți-am mai promis ceva. Că vei fi nevasta mea. Cam unde la veșave. Cu capul mega butlove. Și vreau să ne iubim. Toată viața cât trăim. Ești frumoasă, părlă prețioasă.